Acum o să vă citesc câteva rânduri din acest prim volum din Manual de Harmony Yoga. Își plimba ochii mulțumit peste cursanții ce se relaxa acum între două cursuri și schimbau impresii între ei. Atât între cei români cât și între cei străini veniți de departe din cele 7 continente și cu ochiul minții le percepea fețele și vibrațiile lor din alte vieți, în care au mai aprofundat împreună spiritualitatea, vedea prieteni și tovarăși de căutări, chiar și maestri ai săi, în anumite căi, vedea spirite crude care acum își începeau căutarea spirituală, dar și spirite bătrâne, milenare, ce își recalibrau vibrația pentru ultimele salturi spirituale către starea de bodhisattva. Vedea în subtil multe linii și căi spirituale și temporale, egregori și arhetipuri energetice și simțea cu bucurie și vedea străfulgerările entităților angelice și zeiești care îi susțineau de jur împrejur pe fiecare dintre protejații lor, totul fiind într-o baie de haruri și lumină divină, în noi zori ai unei noi civilizații de lumină și trezire divină, spirituală și într-o nouă eră de pace universală a umanității. Se coceau, dar se și plămădeau noi germeni ai spiritualității planetare, noi viziuni și percepții, noi ascensiuni și purificări karmice de neamuri, de generații, de popoare și de spirite, trezind noi spirale de energie, de ADN și de conștiință, atât în cei care participau direct și prin ei, indirect, adânc în filoanele energetice ce îi legau de familiile și popoarele lor și pregăteau astfel căile energetice și spirituale ale noilor generații ce așteptau cu nerăbdare, în subtil deja, să vină din nou în această universitate a iubirii de pe planeta Pământ, în această Academie a Yogăi, ca una dintre cele mai complete și mai holistice universități spirituale, active și vibrante, la ora actuală de pe planetă, atât prin deschiderea spirituală și vizionară, cât și prin multitudinea practicilor și profunzimea transformărilor spirituale și accesul la bibliotecile imense de cunoaștere și de practică directă. Purta cu el amintirile trăirilor universităților spirituale de-a lungul timpului, din lamaserile tibetane, din Universitatea Indiană Nalanda, din grupurile de studiu tantrice și shivaite și din universitățile spirituale ale atlanților, hiperboreenilor, ale continentului Mu și departe spre Pleiade și Venus încolo. Și acestea venind doar din viețile încarnate ca și ființă umană, fără a mai pune la socoteală viețile dintre vieți, viețile planurilor astrale, de unde se revărsau alte învățături ale lumilor angelice și zeiești. Toate acestea se revărsau periodic în viața sa, atât ca și amintiri akashice, cât și ca energii și stări de conștiință și ubicuitate spirituală, ce îi dădeau noi revelații și aducere aminte de străvechi tehnici și practici ce îi uimeau și fascinau pe mulți din jur,
ajutându-i să își trezească și ei amintirile și capacitățile lor spirituale, atât direct prin toate aceste cursuri, cât și prin prezența sa calmă, caldă și binevoitoare, senină și fermă, verticală, dar cu smerenie și cu o continuă bucurie și curiozitate și cercetare spirituală. După ce îi dusese pe toți să mediteze în tăcerea pădurii, acolo sub stâncă, majoritatea au simțit tăcerea aceea vie și înfiorător de profundă a păcii naturii și a opririi timpului în loc, a uimirii oferite de sinele trezit în mijlocul naturii. Toți erau acum curioși și pregătiți pentru ceea ce urma în acea după-masă, o aliniere profundă a energiilor tuturor chakrelor și petalelor chakrelor cu energiile omului cosmic. În sala de cursuri, cu razele soarelui intrând prin fereastrele larg deschise, își deschideau pe rând aripile energetice, fiecare practicând ceea ce simțea și dorea. Timp de o oră, acolo, împreună cu ceilalți căutători, ca apoi să practice cu toții împreună noi tehnici, fiind atenți și la practica proprie, dar și la diversele practici ale celorlalți, în timp ce el se plimba încet și ușor, ca o adiere, cu un zâmbet cald printre ei, stând câteva minute lângă fiecare și ajutând energetic, corectând ușor o postură, echilibrând o ceacră, dând un sfat, încurajând deschideri și simțiri noi. Studia deprinderi și măestrii energetice la fiecare. Îi ajuta cu tehnicile cele mai potrivite, de care aveau nevoie atunci și acolo. Îi ferea de propriile blocaje pentru a-și putea trezi fiecare ceea ce aveau de trezit și valoros spiritual și în acest fel urcau noi nivele de conștiință, topind și uitând vechile blocaje în fața măreției trezirii spirituale și energetice, interioare și exterioare, trecute și prezente, orizontale și verticale, supramentale și atemporale. Știa că timpul în aceste retreat-uri spirituale trecea relativ repede. Darurile spirituale harice curgeau în cascadă, fiecare umplându-și cuferele spirituale atât cât puteau și vroiau, pentru ca apoi să le ducă și să le reverse spre casele și cercurile lor de prieteni și să le rămână destule și lor după ce mai dăruiau din ele sau le mai erau și furate de hoții energetici și printre toate acestea să descopere darurile oferite direct de el și prin el, fiecăruia, personal, tainic, dincolo de timp și de spațiu. Dar să rămână apoi conectați la filoanele energetice ancestrale și la fluviile de energii și efluviile de aspirație spirituală, la trezirile clar simțirilor și ale miresmelor și adierilor energetice, ale comorilor proprii și universale, revelate și amplificate prin chemarea zilnică a practicii spirituale proprii, personalizate, alchimizate și eliberatoare, dincolo de ego, de dogme și reguli sterile, spre spiritualitatea universală. Știa că timpul în aceste retreat-uri spirituale trecea relativ repede
și că trebuia să le ofere atât ceea ce aveau fiecare nevoie atunci, dar și ulterior să-i păzească de propriile frici și proiecții și ulterior de vieri greșite ale practicii, să le insufle fiorul revelării propriului drum sub dalta zilnică a practicii energetice ce trebuia ferită de norii înțelegerilor mentale egotice și conectată la sinele lor interior. Ferindu-i astfel de arderi karmice violente, învățându-i subtil și indirect menținerea unei căi spirituale constante, profunde, totale, dar echilibrate și consecvente, cu rezultate proprii și în a-i ajuta să învețe să continue să lucreze astăzi, acolo de unde au rămas ieri, într-o spirală evolutivă, fără pericolul evoluției în extremele unei linii sinusoidale cu urcușuri și coborâșuri abrupte și extrem de obositoare, întortocheate, deviante și infundate. De aceea le repeta, sub diferite forme, povestea cu cele 3 zile concomitente în care să reușească să stea fiecare neîntrerupt într-o stare de practică, de armonie și aspirație, de bucurie și recunoștință vie. Pentru că de aici, din 3 zile, se făceau ușor și treptat apoi 7 zile, o lună, 2, 3 luni, 3 ani. Învăța în același timp atât de la structura energetică unică a fiecărui scursant, cât și de la structura energetică a poporului din care făcea parte, dar și mai profund, resimțea prezența anumitor civilizații încarnate prin anumiți cursanți și firul mergea până la a simți și descifra energetica fiecărui popor în parte. Pentru că în fiecare popor sunt ființe care manifestă foarte bine energiile acelui popor, atât pe cele trezite, cât și pe cele mai blocate, dar la fel de bine pot fi ființe care nu par deloc a fi din acel popor, ori că au mai fost încarnați în acel popor, ori sunt doar la început. Aceste mistere și tipologii și paterne energetice, atât masculine cât și feminine, își desfășurau și lăsau amprenta și chiar anumite orientări ale destinului, direct, chiar la vedere, pe propriile corpuri și suflete ale acestor oameni. Despre toate acestea, peste 64 de tipologii energetice identificate de el până acum, le nota cu multă sârguință din mers, de multe ori ca apoi să le scrie mai târziu în detaliu în cartea despre energetica popoarelor, în care descria energiile trezite și mai blocate ale fiecărui popor și cu ce karmă de neam și oportunități harice și provocări de destin trăiau în prezent și cum puteau, pe specificul fiecărui popor, să lucreze atât la nivel de înțelegere, cât și energetic, să se armonizeze și să își trezească întregul potențial divin, chiar din generațiile acestea. Pășeau încet printre cursanți, unii noi, alții reîntâlniți din alte vieți, unii pe calea lor proprie, alții căutându-și-o încă pe la alții, unii conștienți de timpul și darurile vieții lor, alții în curs de regăsire. Unii dintre ei aveau o karmă de ars chiar violentă și aștepta să îi poată aduce în acel centru al energiilor practicii spirituale, din care să înceapă să-și ardă acea karmă violentă prin trezirea spirituală și nu prin mici accidente inutile.
sau cum mai era chiar cineva care se pregătea să treacă dincolo, mai degrabă decât ar fi trebuit, și care, printr-un miracol și zbucium sufletesc, simțea instinctiv și el aceasta, și venise cumva intuitiv acolo, ca să poată să-și acorde un răgaz de respiro și de oprire a karmei violente, care o tot generase câteva vieți la rând, și de ardere a ei treptat, de oprirea acelui tăvăluc pe care nu îl mai înțelegea și care îl târa efectiv spre un accident mortal în următoarele zile. Dar grația divină era mare și îi îngăduia încă să-și facă alegerile și să-și continue trezirea spirituală și astfel să poată să continue să-și trăiască această viață în continuare, dar cu o practică și cu o motivație spirituală puternică și perseverentă, chiar devenind un exemplu de dedicație, perseverență și motivație spirituală pentru cei din jurul său. Îi privea și simțea cum îi aduse în centrul ființei lor și divinul îi ghida acum și corpurile și inimile și mintea lor erau unite în armonia înălțării divine, pentru că aceasta era cea mai mare, așa zisă, putere spirituală a sa, Siddhi, pe care o cultivase în multe vieți. De a aduce ființele spre centrul spiritului lor divin și de a conlucra împreună, cu smerenie și putere spirituală, cu uimire și fascinație, către sinele divin individual și universal. Toate acestea și multe altele îi se arătau și îi se revelau treptat, pe măsură ce fluxul de inspirație și viziune îl inunda în noapte, când scria încă de câteva luni și simțea cu ani buni înainte, ceea ce urma uneori să se petreacă prin grație divină, pentru că divinul îngăduia și în planul subtil era deschisă deja grația, el doar construind și descriind pas cu pas, etapă cu etapă, capitol cu capitol, ceea ce era îngăduit de sus și ceea ce urma să se manifeste.